Zic, am văzut astăzi când veneam spre locație că existau cluburile până oraș. Deci eu le-am văzut. Acum, aici n-am ajuns, am plecat din nou. Din nou au plecat. Mâine dimineața ajung aici. Plecăm de la premiza că fiecare își face treaba. Bun. Bună ziua, bine ați venit din nou. Asta este formula conferințelor de presă, cum vă anunțam. Noi suntem o alianță care funcționează. Am rezervat denumirea Alianța pentru Brașov la Registrul Comerțului, la OSIM, astfel încât cu certitudine este a noastră, cel puțin pentru alegerile de acum. Mai departe, eu am două subiecte să vă pun la dispoziție și despre care aș vrea să discutăm. Unul este legat de situația politică a momentului și mă refer acum la alianța din Parlamentul României. Vreau să vă spun că în acest moment există în continuare alianța formată din Partidul Social Democrat și Uniunea Națională pentru Progresul României, alianță care a funcționat și până acum, dar care și-a reiterat la întâlnirea care am avut-o marți principiile și funcționabilitatea ei pe următoarea perioadă. Ca și principiu de funcționare, alianța are două obiective. Primul obiectiv este acela de a asigura stabilitatea României în conjunctura economic națională, dar și internațională. Iar cel de-al doilea pilon puternic pe care vrea această alianță să sprijine este sprijinirea guvernului Cioloș în tot ceea ce înseamnă măsuri economice pentru cetățeni și în interesul cetățenilor. După cum am aflat cu toții, președintele Iohannis a promulgat legea prin care se acordă acele 10% tuturor categoriilor, inclusiv celor din administrație, trecând despre medici, asistenți și mai departe. Așteptăm acum ca în proiecția bugetară pe anul viitor să țină cont de toate deciziile Parlamentului. Nu putem fi de acord însă cu întârzierea unor măsuri, atât timp cât există o certitudine că în buget, în trezoria statului, există resurse pentru plata acestor drepturi care Parlamentul a considerat că este cazul să se facă către cetățenii României, precum și încadrarea în acel 3% deficit bugetar. Bun. Cel de-al doilea subiect care vreau să vă supun atenției este legat de legea adopțiilor. Vreau să vă spun că în data de 19 decembrie am stabilit împreună cu colegii mei că este momentul în care în toate județele țării și în toate municipiile reședință de județ o să încercăm să strângem un număr cât mai mare de semnături din partea cetățenilor. Dar vreau să spun că este o acțiune totalmente inopinat făcută, fără activ de partid, fără, Doamne ferește, există niște militanți pentru modificarea acestui act normativ, care vor merge cu un format bine definit, în care, sensibilizând opinia publică, să se învețe cât mai mult pentru ca acest act normativ să îndeplinească, eu știu, peste 100.000 și o semnătură, pentru că știm cu toții că drept de inițiativă legislativă în momentul de față îl are guvernul, îl are Parlamentul și cetățenii dacă se strâng cel puțin 100.000 de semnături. Eu consider că vom strânge mai mult de 100.000 de semnături din toată țara, astfel încât cel puțin două dintre puterile care în momentul de față conduc Republica, anume puterea poporului și puterea Parlamentului, să aibă numărul de semnături necesare pentru ca acest act normativ să înțeleagă cei pe care trebuie să sensibilizăm, și anume guvernul, că e cazul să se modifice, așa cum am spus data trecută și exact așa cum este prevăzut în proiectul de lege. Asta era subiectul care vreau să discutăm, le-am vrut să vii, pentru că data de 19 zic eu că e o chestiune extrem de importantă. Astea au fost subiectele mele. E clar că o parte vor fi colegii mei de la UNPR din țară, dar secundați de multe organizații non-guvernamentale care s-au implicat și care vor să meargă în stradă să strângă semnături de la cetățeni. Câte ONG-uri? Păi eu am 3 la Brașov. Nu știu că fiecare pe plan local se descurcă cum poate. Adică ia legătura cu cei care au susținut și care doresc schimbarea acestui act normativ. Pe stradă, categoric pe stradă. Deci am socotit că avem nevoie undeva la 4 ori 2000 și ceva de semnături pe județ, ceea ce nu este foarte mult. Eu sunt convins că de la Brașov aș putea să strâng 10.000 așa, numai la o aruncătură de voți, pentru că am asociația Catarsis, care militează alături de mine pentru modificarea acestui normativ și sunt multe altele care sprijină această inițiativă. Bun, astea au fost subiectele mele. Cred că e frumos și elegant să dăm cuvântul colegilor de la PNC. Da. Subiectul pe care noi îl considerăm un
subiect cu implicare socială este adoptarea, promulgarea legii dării în plată. Este o lege oarecum controversată cu caracter controversat de băncile și de Banca Națională, dar din punct de vedere social, faptul că marea majoritate a celor care au luat niște credite pentru a-și construi locuințe și care au ajuns acum într-o incapacitate de plată, este o soluție binevenită în sprijinul acestor familii. Și considerăm că, totuși, punctul de vedere al BNR-ului, că multe bănci vor falimenta sau că vor deveni aceste locuințe sau terenuri sau case, că de fapt în cadrul acestei legi e cumplinsă tot sistemul de obiective preluate prin credite, ar conduce la falimentarea unor bănci, nu cred că are importanță acum. De asemenea, într-o relație contractuală este bine ca ambele părți să-și asume riscuri. Noi considerăm că și băncile, la rândul lor, pentru că prin dobânzile pe care le pun, obțin de fapt un profit, ăsta este final, este un profit, trebuie să-și asume și acest risc. Adică nu poți fi doar tu cel care ai numai drepturi, iar partenerul tău de contract, da, are numai obligații. Acesta este punctul nostru de vedere al PNCCD și cred că, de fapt, al întregii alianței pentru Brașov. Sigur. Dragii mei, eu vreau să vă spun, de-aia v-am adus, vă rog să serviți câte un număr. Aveți dreptul la un număr, sau două acum, că vom observa mulți. Un eveniment foarte important are loc duminică și acum, una cu inima aș dori să-l prezentați. La Paris se strâng 195 de președinți de stat pentru prima oară în istoria lumii în vederea conferinței pentru schimbările climatice. Un eveniment foarte important. Acum 6 ani de zile a avut loc o altă conferință la Copenhaga, care a fost un eșec politic, dar de data asta sper și eu personal și toată lumea ar trebui să ne rugăm și să cerem ca această conferință extraordinar de importantă pentru schimbarea climaterică să se termine cu un acord general. Deci evenimentul este global, este de mare importanță și aș dori din toată inima să-l prezentați în media. Deci 195 de președinți de stat se strâng duminică la Paris și vor sta 4 zile într-o conferință care să aprobe reducerea emisiilor de dioxid de carbon și alte gaze cu efect de seră și să facă o strategie economică globală. E vorba și de transferul la sute de miliarde de dolari spre partea de sud și spre echilibrarea economică. Deci este un eveniment global foarte, foarte important. De aia, ca unul dintre simbolurile lucrurilor pe care le acceptăm și noi, UNPR-ul, v-am oferit astăzi câte un număr ca simbol al speranței noastre și a respectului nostru pentru problematica de mediu. Și cu asta am terminat. Și a doua chestie care zic eu este foarte importantă este o declarație a domnului Cioloș, care este plăcută și de asemenea confirmată pentru calitatea guvernului PSD-UNPR, faptul că dânsul a hotărât după 2 zile că ne încadrăm în deficitul de 3% și că totul este bine, că sunt bani pentru toate lucrurile și mai ales este o treabă care este foarte importantă. Deci, după 3 zile actualul guvern, în mărimimea lui și eu mă bucur pentru faptul acesta, a hotărât că proiectul de buget și conducerea PSD-UNPR a fost bună din punct de vedere economic. Și acum am o veste interesantă, foarte importantă, zic. Indicatorul de încredere macroeconomică al României a crescut cu 4,1 puncte. Deci există un indicator al Băncii Mondiale, care se numește indicator al încrederii economice, un indicator cei mai importanți economici. România a crescut foarte bun acest indicator. El a crescut cu 4,1, asta încrederea oamenilor de afaceri vis-a-vis de România.
Atât am mai să spun. Încă o dată, vă rog frumos să prezentați într-o frază sau două acest eveniment extraordinar de important care are loc la Paris, această conferință mondială a mediului, pentru că eu cred că este un semn, este o cotitură în politica mondială. Este pentru prima oară când 195 de președinți de stat se reușesc să se întâlnească și au o agendă comună. Să le dea Dumnezeu înțelepciunea să semneze, să facă o treabă bună pentru noi toți. Mulțumesc. Nu, Popescu. Nu, Popescu, președintele PNC, dacă doriți să știți. Bun, nu neapărat pentru final, dar mă gândeam că o las pe săptămâna viitoare. Am făcut o adresă către Primăria Municipiului Brașov și sunt plăcut impresionat de faptul că începe să respecte prevederile legii 448. Le-am solicitat la momentul respectiv, adică în 20 în luna 10 le-am solicitat un inventar al tuturor locurilor pe care persoanele cu dizabilități conform legii 448 beneficiază în municipiu și vreau să vă spun că mi-au răspuns și vă dau adresa lor, că referitor la solicitarea făcută, în ședința Comisiei de Circulație din 20 s-a avizat semnalizarea rutieră locurilor de parcare. Și vreau să vă spun că în momentul de față, teoretic, trebuie să existe, țineți-vă bine, 1091 de locuri de parcare în baza certificatelor care au fost emise. Eu chiar aș face la un moment dat un inventariere a lor, 1091 de locuri de parcare. Este un lucru foarte bun. Deci, de asemenea, vă comunic că în municipiul Brașov au fost aplicate pictograme cu semnificație persoană așa, conform evidențelor noastre, pe un număr de 1091 de locuri de parcare. Cu alte cuvinte, în județul Brașov se păstrează acel procent de, dacă ne aportăm după informațiile primite de la primărie, și eu cred că sunt de bună credință, e respectat procentul de 10% din locuri pentru persoane cu dizabilități. Asta e un lucru foarte bun, zic eu, și merită toată lauda din partea noastră. Asta e adresa, dacă vreți o multiplicăm și o puteți la și în asta. Dacă vă interesează. De ce? E foarte important, pentru că o să le verificăm. Nu sunt beneficiari speciale? Nu, conform 448, toți cei care au de la gradul 2 sau mediu în sus au dreptul la un loc de parcare. Iar legislația spune că 10% din totalul locurilor de parcare administrate de primărie trebuie să fie pentru persoane cu dizabilități. Și au spus că există un număr de 1091 de locuri marcate. Citesc, de asemenea, vă comunicăm că în municipiul Brașov au fost aplicate pictograme, ceea ce înseamnă că există în momentul de față acel fotoliu rulant cu o persoană în ea, pe un număr de 1091 locuri de parcare. Asta e un lucru foarte bun, vă rog să mă gândeți. Nu discutăm despre supermarketul. Eu înțeleg că unde sunt 1000. Păi asta e o provocare și eu vreau să văd exact unde sunt 1091 de locuri de parcare. Nu? Nu se mai văd. Nu contează, dar eu cred că la prezumția că, sau prezumăm buna credință a celor care, din Comisia de Circulație, care au făcut și care au și aplicat pictogramele respective, dar ne plimbăm și vedem. Asta e o provocare. Nu? Nu. Deci nu vă zice unde. În municipiu. Corect. Păi 10% din total locuri de parcare. Așa spune legea. Dar ne putem plimba, că vreau să țin așa mare. Împărțim în 7 Brașov și 10.900. Nu. Păi 10%, dacă 10% sunt 1.900, înseamnă că sunt 10.900 de locuri de parcare. Hai vă spun. Dacă e să li Păi nu sunt 11, sigur. Ba da, Păi atunci trebuia să fie 4.000. Atunci trebuia să fie 4.000, da? Ok, nu rămân adresele, cerem să ne comunice numărul total al locurilor de parcare, să vedem dacă au respectat procentul de 10%. Dar le-aș cerut inclusiv pe parcuri rezidențiale, tot ce înseamnă Tot, sigur că da. Tot ce domeniul public. Legea nu face diferență între rezidențial și public. Hai să demonstrăm că n-au dreptate. Au lansat o minge la fită. Eu trebuie materialul clientului. Hai să le demonstrăm. Merele, că nu vreau să ies merele mele, sper să nu merele acolo. Mi se pare că sunt acolo. Nu să știți că se la unii. Și cum vă place iarna? Vă bucurați de iarna?